Din curiozitate. Da, nu? Vreau să vă întreb ceva. Și eu tot din curiozitate vă răspund, nu? Da. Dumneavoastră, ce fel de elev ați fost? Băianu. Liniște! Ce întrebare tâmpită, nu? Nu, n-ați înțeles ce am vrut să întreb. Vreau să zic, cum ați învățat? Până între 8 dimineață, după aia după amiază, nu? Vă rog, liniște!